Bună ca milioanii mei și astăzi o să filmăm un videoclip de Minecraft. Am uitat să vorbesc, da. Am uitat să vorbesc. O să continuăm seria care am început-o. Da, nu aici. Stai că trebuie să facem ceva. Oricum, edit. Când dăm la edit, trebuie să dăm la șocul. Înainte ca să avem coordonatele. Play beta. Sper că asta nu e asta. O să revenim când intrăm. Bun, acum ne intră pe harta potrivită, nu pe aia nepotrivită. Stamp. Bun. Data trecută am făcut asta pentru că nu era să las așa. Acum să plecăm. Dacă mai știm pe unde se iese. Bun, deci dacă să ne luăm și torțele astea, că noi rosim atâtea torțe. Adică o să avem nevoie. Pe aici? Da, mă, pe aici, că e fântâna. Să mă acoperi. Că știm. Trebuie să sparg și aici ca să putem intra. Deci, aici ca să... Stai că pun asta dincolo că nu merge. Ne dăm acolo. De asta. Este impresionant. Adică e cumva că pline inventarul la câte prostii am luat de acolo. Foarte bune, adică am luat astea, 2 iron și care mi ocupă câteva sloturi din inventar. Nu. Trebuie să mă amânăm.
poate. Aici sunt. Nu, aici la fel. Încă poate e altceva. Să acoperim. Și au zombie. Da. Bine că aici deci sunt stratul minus 1. Trebuie să mergem la minus 54 sau 56, 54 pe versiunea asta ca să găsim diamante. Că știu. Zombie. Da, vă anunț dacă găsesc ce. Am găsit iron. Stă să minăm. Nu știu să văd. Da, mai bine nu mă pun acolo. Sau zombie. Dar nu știu de... Cred că știu. Cred că știu de unde se aud. Adică... E clar. Da, vreau să văd ce fel de mine e. Hello. Da. Suntem fix sub ea. Nu e de bine. Nu e de bine. Putem totuși să luăm asta. Că nu pot. Păi mine de astea cu stea. Da, vă mai anunț acum. Găsesc ceva. Așa, apropo, o să vă anunț și o să continui clipul când ajung la nivel minus, la coordonatele minus 54 în jos. Sau 56. Până mă ajung la stratul corespunzător și o să minăm. Dar am face un video doar de 20 de minute. Să știți. Și de aici am trecut. Nu știu dacă avem șanse să găsim diamante.
vreme. După ce am găsit Iron Man, nu mai găsit nimic. Se pare. Mă, totuși trebuie să fie ceva. Nu știu, 9 minute să mai găsim ceva. Nu știu, nu prea mai am șanse, dar sper. Câte mai am? 3. Dar nu mai găsim nimic. Chiar nu știu dacă mai avem șanse. În 8 minute. Iron, în sfârșit am mai găsit și noi ceva noi, fără de cobră de-asta. Ce-am găsit în sus. Așa, în sus am găsit. Eu cred că asta e cea. Deci, dacă fac bine calculul, 5 minute la stratul ăsta, vreo 5 minute la stratul ăsta, nu am găsit nimica. Dacă stau bine și fac calculul. Dacă stau bine și fac, nu are sens să mă uit să vorbesc. Iar zombie. Okay. S-aude. Are lavă sau se bate cu un schelet. De unde? Da, sincer, nu vreau să mă bag. Acum are lavă. Vine să cred. Mai avem doar 5 minute și n-am găsit nimic.
să spunem asta. Da. Bun. Întorți aici. Îmi da diamante. Da. Parcă am avut ceva X3. Parcă am avut ceva X. E ceva pe acolo. Nu era. Cred că mi s-a părut. Uite, în statul ăsta am șanse să găsesc diamante. S-a zis cineva. Uite ăsta, aici să găsești diamante. Da, mă. De restul nu cu ăsta, da, că ești ușor de spart. Nu. Da, putem să ne cam la 3 minute. Bine, 3 minute, că noi ne putem juca mai mult, dar nu ține de la 100 până la sfârșit, vă zic. În un minut să găsim diamante. Ăsta, da, am o carte, îmi dau să citesc chestii cu redstone și poate nu. Dar stuff-ul ăsta e nimic în el. Avem 30 de secunde. Da, nu o să găsim nimic. E să o spar și pickaxe-ul. Venim cu stuff-ul dacă... Da. Sute toți trebuia că să închid videoclipul aici. Stai, măcar un pic să mă... Un pic pentru că... Câte blocuri mai... 4, 1, 2, 3, 4. Da. Ne vedem data viitoare.